Te vezi în cameră, tati? Se vede și mami? Băi, se vede și mami. Scoate limba. Și dinții? Și mami? Și dinții lui mami? Păi nu arăta pe cameră. Vine sus. Gura mare? Ha. Limba, scoate limba. Mâinile pe păr. Puneți mâinile pe păr. Mâinile pe nas. Pe nas mâinile pe nas, tati. Mâna pe nas. Nu mâna pe nas. Așa, bravo. Toată lumea face din ochi. Hai, fă din ochi. Fă cu ochiul, așa, tati. Scoate mâna din gură. Toată lumea scoate mâna din gură. Băi, nu, invers. Așa. Bravo, da. Bravo! Toată lumea mâinile sus? Mâinile sus! Da, tati. Toată lumea râde acum. Hai și fata. Bravo, tati, bravo. Ia. Așa, deschide, da. Acum toată lumea. E mai încoace, se vadă și tati. Și acum toată lumea așa. Și așa, mami? Eva? Invers. Cum faci Lasă tu? că invers tot făcea. Acum bine că face așa. Cum face șarpele? Toată lumea? Și căluțul? Vino încoace. Da, ce dragoste pe voi, da. Da, tati, da, ce dragoste pe voi. Hai să o pup pe mami. Da. Da, de unde? Mami nu stă. Căluțul stă. Hai să o pup pe mami. Pupă pe mami. Hai, pupă pe mami. Ne-am pupic? Pupă pe mami. Gata, hai că întorc, uite, gata, am întors. Te vezi? Da. Te vezi acum? Da. E bine așa? Da. Închide-te la fermoar, tati. Închide fermoarul. Hai, închide-l. Cu peptul dezgolit. Dă un pupic. Să-mi zici cum să-l țin. Nu văd. Hai, închide fermoarul. Cum face căluțul, mami? Cum face lupul? Wow. Și oaia? Și cum face rața? Nu prea. Nu prea. Așa da, mama. Și ursulețul? Bravo. Și leu? Bravo. Și curcanul? Și șoricelul? A? Cum face șoricelul?
Chiți, chiți, bravo. Și măgărușul? A? Cum face măgărușul? Și pupăza cum face pupăza? Pupu, bravo. Și ce te mai întrebe, tati? Păi... Cățelul, cum face cățelul? Bravo, tati. Și gâsca? Ga, ga, ga? Bravo. Și, ga, ga. Și puiul, cum face puiul? Cum face puiul? Te-am prins. Piu, piu. Piu, piu, piu. Pisica. Pisica, cum face pisica? Gata, închidem, tati, că tragi la cameră. Te ascunzi? Ia ascunde-te. Unde e Eva? Unde e Eva? Uite-o! Unde e Eva? Ia. Ia ascunde-te. Ascunde-te și tu. Uite, mami s-a ascuns. Unde, mami? Unde e mami? Unde, mami? Bau. Hai, bagă-te și tu aici. Unde e mami? Unde, mami? Unde, mami? Unde, mami? Bau. Unde, mami? Unde, mami? Unde, mami? Bau. Ascunde-te și tu acum. Unde e Eva? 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 Bau. Unde e Eva? Ce să uită? Tragi cu ochiul? Da. 13 februarie 2012. Gata. Pa! Pa! Că Eva s-a apropie de cameră. Hai să facem pa. Pa! Pa. Se uită la ușă. Pa! Pa. Așa.